Doamne și domnilor, ca vreau să fie ta, Jeffrey! Doamne și domnilor, filmați acolo! Doamne și domnilor, ca vreau să fie ta, Play! Jaca dica gay, buga dica, sabe que ele usa Jaca bicha gay, do de gay. Jaca da as mara nega moto. Ah, que era da. Mă, dai maximul! Nu vă dai maximul odată, nu fi! Am câștigat! Bă, dar ai făcut chiar adevăr. Haide! Hai, bă! Ce copil frumos! Hai, mă, să vozește-l! Bă, nu filma! Hai, o să copil prost, mă!